să intre Jenel. Hai să trăiți! Bă, dar veniră-s toți cu mașini, cu ălea, cu ălea, de-abia parcai căruța. Ce probleme a avut să ai cu iapa mea? Că sări calul lui doamna Nașe pe iapă să-mi bârligară și acum nebuna asta să-i dezbârlige. Așa e dragostea, e frumos. E frumoasă dragostea. Eu sunt îmbârligat cu nevastă mea de 25 de ani. Eu aveam 10 ani și ea 3 ani. Și vreo 4 ani am schimbat-o de pampers. Cei mai frumoși ani din viața noastră au fost aia 10 care i-am luat pentru furat. Eu am plecat la pușcărie și ea a rămas săraca cu frații mei. Când am ieșit din pușcărie aveam 5 copii. Dar ce nuntă frumoasă! Ce nuntă frumoasă am avut eu! O frumușață! Îmi zusă nevastă-mea acum să-i aduc miresei un cocoșel. Că așa e la noi. Îi prinsă-i unul gras cu pene roșii și abia aștept să văd cum stă la gâtul ei. Dacă vă spun că la mine, în familie, trebuia să vină nevastă mea, vreau să vin și eu la nuntă, vreau să vin și eu la nuntă, dar n-am make-up. Păi nu-ți dau eu făca viitura în rast, îți dau. Și te machez singură, dar nu putu să vină. Nu putu să vină că e puradeii plecați. La cerșit. S-a deschis sezonul în străinătate. Și nu erau decât doi acasă, ăia doi, fură cu socrul meu pe ultimul drum. Că vii cu vii și morți cu morți. Să nebunez dacă am un băiat deștept, doamnă, deștept, stă, uite, să uită pe goggles. Mucles! Și că vrea să depună CV-ul, fiul drăcu să fii, pe care din familia noastră a avut carte. M-a întrebat, zice, care este valoarea X? Mare prost ești. Pe valoarea te naști cu ea, du-te dracu de aici! Te naști cu valoarea în tine! Dacă vă spun că la clasa a doua a venit acasă și a zis că era mare mândrie pe capul lui că a învățat luceafulul. Și nevastă mea zice, ești prost că nu se zice așa. Se zice ciuleafărul. Sunteți doi nenorociți amândoi și inculți să zice ulceafărul. Dar nu știe ei carte. Să nebuneți dacă știe carte. Dacă vă spun că mi-e drag, când văzui mireasa asta, mi-a adus aminte de nunta noastră. Ce-aș putea să le urez eu la tineri ești? O căsnicie de hândel. Să nu-și bage nimeni nasul în ea. Păi dacă vă povestesc ce am eu să vă spun, să vă spun să nu li se întâmple ce mi s-a întâmplat mie la nuntă. Pe la 5 dimineața ne-am trezit cu măscăță peste noi, cu topoare, cu pulane, cu puști, care era cardiace, care nu era cardiace. 4 băieți și 3 fete era la urgență să scoată gloanțele din ei. Păi ce făcuse, doamnă, că nu făcuse nimic? Să nebuneți dacă am făcut ceva. Ne-a dat nașul cadou un tank pe care îl furase noaptea de la armată. Nu n-a făcut nimic. Dacă vă spun că eu sunt atât de fericit pe viața asta și ne merge rău, să nebuneți de nu ne merge rău. Nouă țiganilor ne merge rău că n-avem guvern. Vouă vă merge rău că l-aveți. Că nu mai știi. Să nebunezi dacă mai ai ce să ciordești. Păi înainte, până la ora asta, ciordeam 70 de portofel. Acum abia apucai să iau 2-3 lei ca să-i dau uneia.
mi-aduse minte de lei. 6 lei am avut tălărtării. Și ne-au luat ăștia și ne-a dus la zoo. Dacă vă spun că e greu cu furatul ăsta, vă spun din toată inima mea și din tot sufletul meu că nu mai ai ce să ciordești. Se vede. Trebuie să mă descalc să vă fac aerisire. Păi dacă n-ai ce să ciordești, n-ai ciorap, ia uite mămărine. Zici că sunt ăla de la stadion. N-am ciorapi, dar am valori. Nici un franc în buzunării. La noi se dansează mireasă. Frumos, mult. Am dansat cu mireasa la o nuntă. Am dansat primul dans. A continuat muzica și al doilea dans. Și al treilea dans. Și ce sărăcie a venit mirelui că a sărit de la masă lui. I-a dat miresei un șut între picioare și m-a frânt 3 degete. Ăsta mă doare cel mai rău. Și acum vreau să cânt și eu pentru mireasa care e fată mare, prea mare. Vreau să cânt și o piesă să audă toată lumea ce vocație, ce talent mi-a dat Dumnezeu, că muzica o duc din cap în gură și din gură în spate. Maestre, muzică! Eu m-am născut obosit și mă odihnesc de mine. Sunt jupân și am valoare, niciun franc în buzunare. Niciun franc în buzunare. Nu țin banii la ciorapă, că i-am în bancomat. Am multe carduri să știi, toate de la farmacii, toate de la farmacii. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și piez la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și piez la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Am servietă, dar și-o gagică brunetă. Mă iubești ca pe-un domn, mă culc cu ea când mi-e somn, mă culc cu ea când mi-e somn. O răsfăț în limuzine, dar iau și calul cu mine, ca să am acoperire când mă duc la întâlnire, când mă duc la întâlnire. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și piez la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și piez la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Sunt jupân, mă doare-n bască, am o nevastă de gașcă. Ea e toată gașca mea și mă jur să moară ea, și mă jur să moară ea. Nu stă un ceas fără mine, de spatele meu se ține. Să
mă prindă în discotecă și să facă circotecă și să facă circotecă. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și pies la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și pies la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Tati, să vă dea Dumnezeu sănătate, ascultați cea mai frumoasă strofă. N-am avut și n-am servicii, eu sunt călător pe aici. Mare șef din naștere și n-aștept vreo pensie, și n-aștept vreo pensie. Sunt șmecher și n-am absență, numărul unu în potență. Borcea e pistol cu apă, nu e unul să mă-ntreacă, nu e unul să mă-ntreacă. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și pies la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Sunt genel de Românie, sunt tată la șmecherie, mă doare la pălărie. Mi-am pus și pies la cal, iar nevasta e pe val, ghicește pe cașcaval. Foarte elegant, să vede că... Să vede că sunt aranjat. Hai că nu vă mulțumul că moare ea pe afară. Vreau să vă spun doar atât că vă iubesc. Vedeți să-mi scrieți pe... Viu, viu, viu. Tu, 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 cra, cra, cra. Vă răspund tuturor. Și înainte de a pleca, să știți că mi-a rămas cortul mic și noi ne-am mutat într-o vilă. Doarme și soacră mea cu noi, dar înainte de a pleca vreau să vă spun că când stăteam la casa aia mică, în fața casei noastre era o casă cu trei etaje. Era un director de pe undeva, cred că era decupat în palavrament. Și-a făcut infrapt, i-a pleznit o venă la cap și a murit. Și eu mă uitam și eu, noi n-aveam curent, era frig în casă. Și mă uitam și eu pe geam, când a ieșit cu el din casă. Și nevastă sa, unde te duci? Te duci acolo unde este întuneric, unde este frig, fă! Închide ușa că-i auzi că l-aduce pe ăsta la noi!